că e spune cuvântul Maleahii cu 16, că și mai de mult, ca și acum, oamenii s-au adunat și s-au rugat la Domnul și Domnul ce-a făcut? A scris o carte de aducere minte, ca în zilele din urmă să vadă diferența dintre cel de privind și cel ce slujește Tatălui Ceresc. Iar așa m-a spus, că e bine să învățăm din Sfânta Scriptură. Am găsit în Eclesiastul 12:13, ne spune că datoria oricărui om, nu pocăi, nu confesiune ortodoxă sau altienată asta religie, nu. Datoria oricărui om este să te teamă de Domnul și să păzească poruncile lui. Și nu-i greu. Ne învață cuvântul că Tatăl din cer ne cere, să fim buni, să fim cuminți. Dar am vrea după cuvânt. În Mica, în capitolul 6, începând cu versetul, ne spune cuvântul. Și s-a arătat, omule, ce este bine și alta cere Domnul de la tine. Să umbiți merit cu Dumnezeu tău, să ai milă, să faci bine. Tatăl din cer să ne ajute. Că învățături avem, dar noi suntem mai... Cum să vă spun, să nu fiu răutăcios. Mi place viața asta așa cum e. Deși e o viață grea, e o viață de încercare. Și paradoxal, contează foarte mult viața viitoare, viața veșnică, de viața asta cum o trăim acum, pe pământ. Ca asta și ne-a gândit de multe ori. Trăim bine, nu avem nicio grijă, dar cealaltă viață nu mai primim, că să ne pedepsește. Tatăl din cer să ne ajute. Este bine să fim în prezența Lui, să ne chemem de cel ce e poate mângâie. De multe ori vedem că ne rugăm și Tatăl din cer ascultă rugăciunile, nu primim răspuns. Ne spune cuvântul în Iacob, în capitolul 4. Ne spune cuvântul că eu, de unde vin, din mulțumirile voastre, de unde sunteți voi, că cereți și nu căpătați. Cereți cu gând rău să risipiți într-o cer de voastră. Iar spune cuvântul, suflete pe acoloare, nu știi că prietenia omului cu lumea este vrăjmășie, de om și Dumnezeu. Și Tatăl zice să rog să ne dea înțelepciune. Că vrem, că nu vrem. Sfârșitul tuturor lucrurilor este aproape. Și oricum suntem trecători, că și alții înainte au plecat din această lume și n-au pus nimica. Dar noi oamenii tot amânăm. Deși Satana încearcă, pe diferite metode și vedem din Sfântele Scripturi. Dacă ne uităm numai în Cronici, în 1 Cronici, în capitolul 21, unde scrie că Satana s-a sculat împotriva lui Israel și ce-a făcut? L-a țățat pe David să facă numărătoare, să supere pe Domnul. Să știm ce pedeapsă a primit. Deși nu cred că scrie acolo că Satana s-a sculat. Nu cred că doarme. Nu e pauză. Că știe că sfârșitul lui e aproape și are puțină vreme pe acest pământ. De aceea lucrează, îl zice și noi. Principalul e să nu-L lăsăm în inima noastră, în casele noastre. Să avem o inimă sinceră, că la Tatăl asta vrea o inimă bună și credincioasă, o inimă curată, nu o inimă împărțită. Că știm că inimă rea și necredincioasă, o inimă împărțită, Domnul e desparte de Dumnezeu cel viu. Și Tatăl zice să ne dea răspunde. Cum v-a spus, suntem trecători, suntem călători și cu ce adunăm pe acest pământ, aceea aduce cu noi. În 1 Petru, în capitolul 4, vreau să citesc, să vedem despre sfârșitul lucrurilor și ne spune cuvântul. E bine să citim din cuvântul, că v-am spus, ar putea să uităm, să greșim. Și nu e bine. Da, pagina în Biblie, 1895. 1 Petru, capitolul 4, versetul 7. Sfârșitul tuturor lucrurilor este aproape. Când fiți înțelepți, dar și vegheați în vederea rugăciunii. Mai presupun de toate, să aveți o dragoste fierbinte unii pentru alții, căci dragostea acoperă sumedenie de păcate. Fiți plinitori de oaspeți între voi, fără cârtire, ca niște buni spravnici ai Harului Feriorit al lui Dumnezeu. Fiecare din voi să slujească altora după darul pe care l-a primit. Dacă vorbește cineva, să vorbească cuvintele lui Dumnezeu. Dacă slujește cineva, să slujească după putere pe care o dă Dumnezeu. Eu dă Dumnezeu. Pentru că în toate lucrurile să fie slăvit Dumnezeu prin Iisus Hristos, a căruia este slava și puterea în vecii vecilor. Amin. Să ne ajute Tatăl din cer. Mulți am acest, Domne, că Harul ne mântuie. Și așa, este scris că Harul ne mântuie. Dar dacă ne uităm în Tită, în capitolul 2, versetul 11, ne spune cuvântul. Căci Harul lui Dumnezeu, care aduce mântuire pentru toți oamenii, a fost arătat. Și ne învață să rupem cu păgânătatea și cu poftele lumești.
și ne mai învață ceva. Să trăim în veacul de acum, cu cumpătare, cu dreptate, cu evlavie. Tatăl să ne ajute să facem asta. Din respect pentru cuvântul Tatălui, ne ridicăm în picioare și atât cuvântul un salm. Salmul 146. După care ne vom ruga Tatălui să ne ajute, să ne ghiace, să ne tărească și să ne poate de grijă în continuare. Pagina Bibliei 637. Lăudați pe Domnul. Laudă suflete pe Domnul. Voi lăuda pe Domnul cât voi trăi. Voi lăuda pe Dumnezeu meu cât voi fi. Nu vă credeți în cei mari, în fiul oamenilor în care nu este ajutor. Suflarea lor trece, se întorc în pământ și în aceeași zi le pierd și planurile. Ferice de cine are ca ajutor pe Dumnezeul lui Iacob. Ferice de cine își pune nădejdea în Domnul Dumnezeu său. El a făcut cerul și pământul, marea și tot ce este în ea. El ține credincioșii în veci. El face dreptate celor asupriți, dă pâine celor flămânzi. Domnul îi zbăvește pe prinși de război. Domnul deschide ochii orbilor. Domnul îndreaptă pe cei încovoiați. Domnul iubește pe cei neprihăniți. Domnul ocrotește pe cei străini. Sprijinește pe orfan și pe văduvă, dar răstoarnă calea celor răi. Domnul împărățește în veci. Dumnezeul tău, Sionie, rămâne din veac în veac. Aleluia! Lăudați pe Domnul! Amin! Amin.